Cea de-a doua ediție a Galei Gaze de România a reunit comunitatea industriei locale a gazelor naturale. Evenimentul, patronat de simbolul Phoenix, a pus accentul pe reinventare, renaștere și reușită. Gala Gaz de România, ediția Phoenix, eveniment organizat de Federația Patronală Petrol și Gaze, a celebrat proiecte și personalități care au demonstrat în ultimii doi ani că reușita este guvernată de abnegație și rezistență. În cadrul acestei ediții au fost acordate numeroase premii atât reprezentanților din mediul privat cât și celor din sectorul public. Proiectul Invictus este despre a inspira oamenii, a inspira pe români. Deci am putea spune că proiectul Invictus este un proiect despre noi românii. Proiectul acesta Invictus este despre felul în care vedem noi că trebuie să treci peste greutăți. Noi militare spunem așa, întotdeauna lăsăm în urmă suferința, dar niciodată nu ne lăsăm în urmă un camarad. Domnul doctor Călin Alexandru nu a fost un lucru, hai să zicem, așa aleatoriu că l-am ales și l-am rugat să vină. Este unul dintre oamenii care s-a implicat zi și noapte în acest fenomen al pandemiei. Acest premiu este dedicat tuturor acestor oameni și dedicat lor și faptul că îl primesc eu consider că îl primesc în numele lor. Gala Gaz de România a premiat și liceenii din București, câștigătorii concursului Energaz 2021, unul care a vizat producția unui buletin de știri despre rolul schimbărilor climatice și importanța gazelor naturale pentru un viitor mai curat.